Vă salut! Bine v-am găsit! Numele meu este Vladimir și astăzi vreau să vă prezint, să fac un experiment, un test, care disc de tăiere, de bitare metal e mai ok, să zicem, care e cel mai bun raport preț-calitate sau care e cel mai recomandat. Nu am să vorbesc foarte mult despre ele și despre părerea mea, o să-mi dau și eu cu părerea la final. Ideea este că testul ăsta am vrut să-l fac pentru mine de multă vreme și m-am gândit că dacă tot îl fac pentru mine, poate mă ajută și pe altcineva. Dar totodată, dacă l-am pe YouTube clipul, poate peste ceva timp când nu mi-amintesc, mă mai uit și eu la ele. Mai fac chestia asta uneori când am anumite dubii legate de niște chestii pe care le-am testat în trecut. Nu întotdeauna îți amintesc ceva ce ai testat acum 2 ani sau știu eu. Ok, ca să vă zic încă o chestie. Aici avem 10 discuri de bitare pe care o să le testăm pe toate 10. 8 branduri, în sensul că sunt 2 de la Bosch și 2 de la Parkside. Care e ideea? Ideea este că majoritatea de aici sunt de 1 mm grosime, toate sunt de 125, dar avem aici cel de la Dexter, care este un pic mai gros, nu mai știu exact. Teoretic e tot de 1 mm. Se pare că e tot de 1 mm, nu știu. Ideea este că înainte să fac intrarea în clip, eu am filmat o parte din clip și am testat deja o parte din ele și m-a surprins cel de la Dexter din toate punctele de vedere și la grosime nu se potrivea. Ori am avut eu un alt model și n-am fost atent, ori nu știu exact care e faza. Ăsta scrie că e de 1 mm, dar știu că am testat, am măsurat. Da, am verificat, deci voi testa 11, pentru că acesta este de 1 și acela este de 1,6 pe care l-am testat prima dată și acesta este în realitate, ăla de 1,6 de 1,7 și ăsta de 1 e de 1,2. Deci o să măsurăm pe fiecare în parte, să vedem cu șublerul dacă diferă atât diametru cât și grosimea. Haideți să vedem testul acum. Începem cu Dexter. 125,34 și 1,70 grosime. Trecem la Parkside. Parkside care chiar a fost acum în setul recent la vânzare cu nu mai știu cât. Cele mai ieftine discuri 2509 cu 1,2. Ce a mai rămas? 76,44. Trecem la Parkside Performance. Asta are aproximativ 125, grosimea de 1,4. Mai are un pic acolo de făcut. Asta a rămas. 61,81, cel mai mic de până acum. Bosch Pro, cel care este pentru inox, teoretic. Eu acestea le folosesc de obicei. Ăsta e preferatul meu. Chiar sunt curios. 1,30. Continuăm cu Dexter, cel de 1 mm, 125,32, acesta de 1 mm, care, după cum puteți vedea, are 1,3, nu 1.
Clink Spor de 1 mm, greutate 1,34 și este de 125,2. De Valt de 1, 1,3 și 33, 1,24,3. Parkside 1,18, 24,9. În viața mea nu mai cumpăr Parkside. Ca să nu credeți că este expirat, este chiar din oferta de acum. În 2027, vedeți, sper că nu. Adică ambele pe care le-am testat s-au uzat cam la fel. Pentru că am avut un pic dubii că am făcut eu ceva greșit. Trecem la Bosch Pro, cel de inox, la fel ca și cel pe care l-am testat prima dată, doar că acesta este varianta mai groasă, 1,57, 1,6 spune producătorul, 125. Vă zic sincer că ăsta a fost brandul meu preferat și în general ultima perioadă am cumpărat numai de la Bosch. Dar după testul ăsta, cred că până acum din ce văd eu, va fi de Valt. Nu se mai acord o șansă, dar tot nu mă mulțumește ultimele 3. Red Square, n-am folosit în viața mea, nici n-am auzit, e din Dedeman, 1,27, 1,24,93. La banii care costă asta, clar ar fi o alegere pentru că e în jur de 4 lei dacă mi-amintesc eu bine. Și s-a făcut. Arată foarte rău după utilizare. Milwaukee 1,20 și are 1,25 fix. No, ăștia cei mai apropiați se pare de realitate. Nu că ar fi neapărat bine, dar nu e nici rău. Ăsta ca și idee e expirat în decembrie 2025. E singurul care e mai vechi și expirat. Din toate care ăsta l-aveam pe acasă, restul le-am cumpărat special pentru clipul ăsta. Și ultimul testat, Makita, varianta de inox de 1 mm. În realitate 1,33, 124,83. Șoc. Makita pare că e cel mai bun de până acum. Acesta este rezultatul final și ordinea în care s-a uzat. O să le punem așa. Diferențele, nu le mai măsor cu șuberul ca să nu mai pierdem timp, dar diferențele sunt, zic eu, destul de mici între astea de aici.
Aici avem o scădere semnificativă. Bun. Și acum concluzia mea, deși nu m-am uitat decât așa în timp ce filmam, la timpul exact de execuție, care pentru mine ca și amator e mai puțin relevant. Încă o chestie. Aici, normal că un disc de 1 va lucra mai bine cu un polizor unghiular cu acumulator. În timp ce la cel pe curent nu prea contează și poate că ar fi o variantă mai bună să trageți unul mai gros ca să nu se consume așa de repede. Și de multe ori am observat că diferența de preț e tocmai invers, și anume ăla mai gros e mai scump decât ăla mai ieftin. Nu neapărat, uneori e și invers, dar diferențele sunt foarte mici, de 20 de bani sau ceva de genul ăsta, între unul de 1 și unul de 2 sau unul de 1,7 sau știu ce dimensiuni au diversi producători. Oricum, ați văzut aici între astea două Bosch, poate, nu știu, nu-i 2027, deci nu e expirat, nu nimica. Mare diferență, timpul nu e așa de mare, nu e așa de mare diferență de timp între astea două. Deci clar că l-aș alege pe ăsta mai gros, Bosch-ul, decât pe ăsta mai subțire. Diferență foarte mare. Pe când la Dexter, diferența e dimpotrivă, cel subțire a fost mai bine decât cel gros. Deci mare plus pentru acest Dexter, deși nu e ieftin. Nu știu dacă e 3,50 sau 4 lei, ceva de genul ăsta, dar da, e ca și preț. Nu mai știu, poate greșesc cu ăsta de la Milwaukee. Dacă îl găsești online și îți mai faci comandă de alte produse de pe site-ul unde îl găsești și merită transportul, că oricum merită. Din păcate, Milwaukee nu prea găsești în magazin și în magazinele mici în care îl mai găsești, prețurile nu sunt așa de grozave. Deci, ăsta ar fi fost o opțiune bună pentru că, ca și idee față de DeWalt sau de Walt, cum zic eu, e mică, dar e o diferență. Și atunci, din punctul meu de vedere, acum, după ce am testat toate astea, pentru că am fost dezamăgit, am făcut același test cu cele de 76 pentru polizorul mic și DeWalt a fost foarte prost. Nu mi s-a ca și timp, ca și uzură, ca și nimic nu m-a plăcut la el, dar poate uzura nu mai țin minte exact. Dar la fel, nici prețul la cele mici nu e unul cel mai bun, dar e o opțiune bunicică și la alea rămâne ăsta. Ținând cont că ăsta am luat, nu poți lua mai puțin de 10 din Dedeman. Eu n-am găsit varianta să le la bucată, doar la 10, set de 10 bucăți. Vine așa, cu cutia asta faină de metal și costă 25 de lei. Adică ai 2,50 lei bucata și cutia de metal bonus în care poți să ții și alte branduri sau știu eu ce. Deci, da, din punctul meu de vedere, fără doar și poate, cea mai bună variantă e DeWalt la raport preț-calitate, timp de execuție și așa mai departe. Deci pentru mine câștigătorul este DeWalt. Voi vă trageți concluziile singuri. Parkside nu mai cumpăr în viața mea, oricât ar costa, nu se justifică. Adică vă gândiți că, într-adevăr, nu știu cum să fac socoteala 17 sau 18 lei, 12 bucăți, 1,50 lei bucata, dar asta e 2,50 lei. Păi la 3 tăieturi, scuze, încă o chestie, acum m-am dat seama că am greșit. Asta era la începutul clipului, că eu am numărat 4 tăieri la acesta, cu asta am făcut 4 tăieri și cu asta acesta am făcut 3 tăieri. De aici diferența deci are o tăiere în plus, de asta este mai uzat, cel de dimensiune mai groasă. Deci am eroare din partea mea. Dexter e o opțiune bună, dacă ești în Leroy și ai nevoie, ținând cont că nu se consumă bine, timpul de execuție e destul de bun. Da, și Dexter e o variantă bună. Ideea care este? Că Bosch-ul în Leroy e cam la același preț cu Dexter. Și am zis, dar vreau să-mi iau Dexter, iau Bosch, nu? Că Bosch e Bosch. Dar dacă știu că mi-au pentru polizorul ăsta mare, da, uite, poți să spui că Bosch a avut uzură mai mică, ăsta mai gros, decât Dexterul subțire, la 3 tăieri. Deci e o diferență nesemnificativă. Deci da, dacă vreți să vă luați Bosch, luați-vă cel mai gros. Sunteți în Leroy 350, v-am zis, Bosch-ul ăsta. Și nici nu mai știu, ăsta gros l-am luat de fapt din Dedeman. Dedeman cred că a fost preț bun, sub 350, nu mai știu exact. Preț bun totuși. Deci Bosch Pro ăsta de inox, varianta mai groasă, dacă te iați cu polizorul la rețea. Deși, încă o chestie, timpii ăștia, nu știu acum dacă aș tăia cu polizorul unghiular cu acumulator, dacă timpii aceștia, fără să forțez, vă dați seama încă o chestie. Eu am forțat și vibrația din țeavă și toate ori afectat într-un fel sau altul țeavă din platbandă. Dar, per total,
Nu contează. Ideea este că tu trebuie să tai în anumite condiții, să execuți anumite lucrări, anumite chestii, anumite condiții, sus, jos, atârnând, știu eu ce. Și atunci am făcut condițiile astea și am apăsat mult mai mult decât aș apăsa în mod normal, fix ca să duc la limită aceste discuri, să vedem la 3 tăieri, așa ca ciobanul, cum ar veni, cum se descurcă. Deci nu felul în care am tăiat, nu vă luați, vă rog frumos, nu fiți hater cei care vă gândiți la chestia asta sau cei care îmi comentați. Puteți să faceți, nu mă deranjează, până la urmă e treaba voastră, dar mesajul noastră rămâne acolo. Eu nu le șterg mesajele numai dacă înjurați, deși am pus setare la cuvinte automat nu le lase, dar ca și idee, n-are rost să fiți răutăcioși cu mine că n-am executat bine, că n-am ținut numai cu o mână polizorul sau știu ce. Lucrurile pe care le fac pe răspunderea mea, în felul meu, cum consider eu, ca și un amator. Am tăiat mult la viața mea cu polizorul, niciodată nu o să tai fără apărătoare, am ochelari de protecție când tai, de obicei tai cu mânușile pe mână, v-am spus că acum nu am tăiat cu mânușile pe mână pentru că o trebuit să apăs pe telefon, să-l pornești și așa mai departe. Și de acest motiv n-am purtat mânuși, doar din acest motiv. Iar felul în care am tăiat și faptul că vibra și așa mai departe, da, ok, poate că nu a fost concludent, dar fix de asta am făcut cu acest Parkside, de același test, făcut într-un alt mod, am chinuit să nu vibreze deloc și e exact, deci nu știu cum să vă arăt, să vedeți, este exact la fel, deci cred că un micrometru cât e diferența între ele. Deci e relevant. Și asta performance, bătaie de joc, adică nimic de aici nu e cumpărat de mai mult de 2 ani. Ăsta să fi fost pe un polizor pe care l-am cumpărat acum 2 ani, posibil, nu știu exact, dar deci nu este expirat. În 2026 expira anul ăsta. Părerea mea, câți bani aruncați. Chiar dacă sunt foarte ieftine, nu merită. Deci, da, Parkside, din păcate, nu. Așa nu. Vă aștept la un nou clip. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă urez o zi frumoasă.